Încep prin a vă reaminti că marea familie liberală a județului Vaslui participă la aceste alegeri locale sub sigla ALDE. Cred că v-ați lămurit și cu PNL-ul și cu PSD-ul, care au promis tablete copiilor și au păcălit fără să clipească. Ce au ratat aceștia, rezolv eu la Vaslui ca președinte al Consiliului Județean. Sprijin autoritățile locale pentru a oferi gratuit tuturor copiilor tablete și conexiune la internet. Realitatea este că trăim într-o eră a informației și tehnologiei de vârf, de care trebuie să profităm. Copiii învață repede ce înseamnă digitalizare. La fel trebuie să se întâmple și în administrația județeană pentru a avea activitatea cât mai eficientă. Digitalizarea înseamnă trecerea la un nou nivel, cel al comunicării online, un mod vizibil, transparent, facil de interacțiune între administrația județului și cetățeni. Înseamnă că orice persoană sau companie interesată să obțină informații sau acte administrative poate să o facă din fața unui computer, tablete sau smartphone, fără a mai fi nevoie de deplasarea la sediul instituției. Cu noi și ALDE se poate mai mult. Vă îndemn să votăm toți candidații ALDE la funcția de primar, de consilier local, de consilier județean și de președinte al Consiliului Județean.